Bună, oameni buni, astăzi jucăm Stumble Guys. Hai să dăm sonorul un pic mai încet. Și avem frigul acesta. Vedem ce ne pică. Dar știți că avem șanse și la legendare. 10 gemuri. Nu ce să fac cu ele. Astăzi am să dau numai meciuri, nu am să mai deschid nimic. Să vedem cu cine jucăm. Da. Nu uitați să vă abonați la canalul meu. Încercăm să strângem mulți abonați. Ce-am op încet. De luță. M-au împins ăștia, bă. Iupi! Iuhu! Iuhu! Nici nu mi-a mai trebuit trambolina. Ne-am calificat la limită, dar nu contează. Contează că ne-am calificat. Imagiturii aia cu țepi și cu templul, cu Lost Temple, vreau, mai îmi place mie. Lost Temple. Se pare că n-a picat aceea. Să încercăm să ajungem în primii 8 aici, n-am ce să zic. Să fie greu. Nici extrem. Că mai ne descurcăm la Stumble Guys, suntem buni. Da, foarte bune. Suntem foarte buni la Stumble Guys, ne descurcăm. Poate luăm și o coroană azi. Hai că ne calificăm, nu se pune problema. Hai că am sărit. Uite, asta îmi vine perfect aici. Nu se pune problema că nu ne calificăm. Și acum să jucăm în finala mare. Ce faci, nene? Ai căzut? Asta e. Hai să vedem. Să vedem ce o să jucăm. Nu-i rău. Am câștigat la asta, dar mi se pare greu, adică cam de fiecare dată câștigat la asta. Sar. Sper ca unii să nu fie atenți și să... Sper să fie slabe ăștia ca să putem să luăm. Dar cum ar fi să luăm o coroană din prima? Este una a fost așa zis prăjit. Oh my god. Asta e. I-am dat live că nu. Să știți că eu n-am jucat prea mult. Așa că acum o să deschidem un pachetel. Asta vreau să deschidem un pachetel de la Stumble Press de acolo. Domnește să luăm și astăzi o coroană. Ca să știți, eu nu bag bani în joc. Îmi fac mai interesant tot aici. Și fratele meu se joacă aici. Lângă noi. Bună. Eu nu mă joc Stumble Guys, mă joc un alt joc. Hai să joacă alt joc.
Și nu uitați să vă abonați și la canalul lui. Pe canalul lui îl cheamă Vlad I. Vlad I. Îl cheamă Vlad Infinit și eu. Vlad I. Doamne, știu să ne calificăm. Ne-am calificat ultimii. La limită de ne-am calificat. Uite, este și o legendară printre noi. Uitați. Uitați. Să vedem ce mapă pică. O încercuiesc. Știam eu că pică mapa asta. Să fie greu. Mulțumesc, domnule, că nu m-ai aruncat. Cum să vedem? N-am să încerc șmecherii, fiindcă trebuie să mă calificăm. Ba, nu. Nu o să mă calific în primul, dar o să vedem noi. Știu că există șmecherii la mapa asta, dar nu. Să încerc să joc așa cum ar trebui să joc. Bă, deci niciodată n-am picat la treaba asta aici. Bă, să nu-mi zici că pic de... Nu știu, s-au alineat planetele. Să pic eu aici. N-am picat niciodată. Mamă, cum era să pic și de data asta. Da, nicio șansă nu mai am. David, da. Gata. David. S-au dus șansele. Sau mai am una dacă trec aici. Sau uite că mai am. Nu mai am nicio șansă. Deja nu mai am nicio șansă. Sau, bă, dar trebuia să trec aici, mă. Trebuia să trec aici. Era prea easy. Asta este țara lui Ronaldo, asta. Nu. Mama mia, doar 10 trofee. Asta? Nu. Asta? Nu, îți arăt eu care e. Vezi că mai am una asta, o stelă. Scuze, dar am început. Da, să vedem. Pop, cred. Nu știu. Mamă, deci. Asta, cred că ar trebui să ne calificăm în primii 16. Aici, cred că deja e prea simplu. Deci dacă nu mă calific, ar fi culmea aici. Da, era culmea să nu mă calific. Și să înceapă nebunia. Da. În primii 8 ar trebui să ajungem rapid. Trebuie să nu ne ciocnim de nimic. Știați țară cum ar fi United? Nu. Să vedem. Anglia are? Da, are. Îl are pe Maguire. Bă, să știți că sunt șanse să ajungem în primii 8. Dacă nu ne mai lovește nimic acum. Adică cum ar fi asta. Care mă stresează cam mult. Anglia. Am pus și Anglia și nu... Nu pot să cred că nu mă calific. Bă, ce am fost. Lasă, asta e. Hai să vedem ce să deschidem aici. Cam în Orbeter. Hai că nu avem prea multe șanse. Sunt șanse de legendar, dar 1%. Aproape să le pe care l-am eu. Ori care nu avem. Lasă așa.
Atât a fost pentru episodul, atât a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți să mai facem episoade cu Stumble Guys, dați like ca să știu dacă vă place. Pa!